Aceștia care vor veni aici pe scenă alături de noi și sunt invitați acum Viorel, Ivan și Dumitru Gheorghe, sunt câștigătorii sezonului trecut și vor încerca să-și păstreze titlul și în 2011. Vă poftiți alături de noi. Viorel, Ivan, două cuvinte pentru noi. Mulțumim frumos! Aveți cuvântul. Bună seara! Prea bun orator nu sunt, nu știu ce să vă zic. Anul ăsta o să participăm și noi la, am zis, 4-5 etape. Bugetul nu știu dacă ne permite prea mult. Și urăm tuturor participanților să ne vedem la sfârșit cu bine, la sfârșit de sezon. Mult succes! Să vină alături de noi Bogdan Năstase și Alex Popidan, unii dintre favoriții la titlul acest an. Bogdan și Alex Popidan pe scenă. Ups, nu e decât unul? Bună seara! Îmi scuze, copilotul meu n-a putut să ajungă. În regulă. Ați reținut ceva probleme. Ce să vă zic? Sunt foarte încântat să pot să iau startul și anul acesta alături de Viorel, Ivan și Gheorghe Dumitru. Îi salut pe tinerii veniți și sper să ne duelăm ca și cu cei mai vechi. Nu știu, mulțumesc celor implicați în acest proiect și noi dorim să facem doar spectacol și doar pentru dumneavoastră facem acest sport, să zicem. Mulțumesc! Mulțumim și noi! Să ne dăm aplauze, să ne dăm promoție, să ne mai treacă emoțiile, ei se simt în largul lor acolo pe circuit. Sunt convins de treaba asta. Să vină pe scenă și ceilalți concurenți, echipajul Bogdan Ușurelu, Dragoș Dascălu din București. Aplauze și sunt așteptați aici alături de noi. Adrian Drăgan și Valentin Brădățeanu, București. Cosmin Vidican și Secherin Bianca, Deva. Cristian Angheluță, Dan Ciornohuz, cred că din Iași. Cosmin Cocean, Lucian Sauciuc din Iași. Marian Nicușor și Marian Orha din București. Cosmin Cocean din București, dacă am zis altceva, să-mi fie cu iertare. Vă rugăm, poftiți pe scenă. Mai sunt invitați alături de noi Doru Mihus din Cluj. Aplauze, să nu obosim cu aplauzele. O să avem ocazia tot sezonul să le acordăm aplauze. Bogdan Stanoiev și Călin Maier din Timișoara. Spartacus Popa și Horațiu Baltador, Cluj. Alex Crepelca, Timișoara. Augustin Mihalache, Adi Prodanciu, Iași. Cei care sunt să vină alături de noi pe scenă. Sebastian Joasă din Cluj, cred. Dan Feurdean. Radu Pricop, Mircea Ghiță, București. Mai aplaudăm. Am obosit. Am lăsat la final cei mai tineri piloți din acest sezon. În total sunt 4 concurenți care vor împlini 18 ani în acest an. Iată cât de tineri sunt. Trebuie să mulțumim Fras pentru susținerea de care a dat dovadă în acest caz, debutanții urmând să se afle la volan doar pe proba specială, în porțiunile de legătură din circulație deschisă, urmând să conducă normal copilotul care deține permisul de conducere. Îl invit pe scenă pe Octavian Târnoveanu. Tavi, câți ani ai? Acum 18. Acum 18 ani, am împlinit de-abia decembrie și acum am intrat și în posesia carnetului de conducere. Am luat startul la Iași cu copilotul conducând pe etapă și a fost tot bine. Felicitări și să-i ținem pumnii, să-l aplaudăm. Ce spuneți? Acum ești direct senior, gata, la 8. Da, corect. Să mai vină alături de noi ceilalți 3 debutanți. Florin Tincescu din Argeș, dacă este aici. Haide. Radu Bădina din București. Simone Tempestini, am înțeles că nu este aici. Sau dacă este, nu este, nu? Simone Tempestini nu este. Radu a decis să ia în dreapta un copilot cu foarte multă experiență, de la care va avea foarte multe de învățat. Este vorba despre Florin Hangu. Toți concurenții, aplauze! Domn profesor, și de la dumneavoastră am învățat. La vremea mea, când eram și eu junior.
Poftiți atât de aplauze! Mulțumim! Mai dorește cineva să spună ceva? Ca la anunți, la americani, acum sau niciodată. În aceste condiții, domn profesor, vă rog. Neapărat țineam să vorbesc, sigur că e o onoare pentru mine. De data asta debutez. Am debutat acum 34 de ani în automobilism cu Dacia, am continuat după 90 celebrele Dacia de la uzină. Am mers în Cupa Dacia și ce vreau să spun acum, debutez alături de un tânăr, băiatul lui Eugen din Campionatul Național de Raliuri. Cred că problema cea mai importantă pe care trebuie să o depășesc este faptul că atunci când voi conduce pe etape, trebuie să pun niște prelungitoare la picioare pentru că el are 1,90 m. Vă urez tuturor succes, să ne așteptăm la sfârșit să câștige cel mai bun.